Salutare copii! Salutare copii! Melissa, astăzi ce facem? Astăzi pregătim o creație cu mânuțele noastre. Vom crea un copac 3D. Pentru aceasta avem nevoie de creion, fafică și lipici. Mai avem nevoie de riglă, coi de hârtie, alb, maro, verde. Hai să facem copacul. Hai! Eu știu cum să facem lilele. Nu uitați să vă abonați!